Salutare, oameni faini, salutare, oameni frumoși! Facem în această seară o etalare la mine seară, probabil că la voi va fi dimineață când o să o vedeți sau indiferent când vedeți această etalare, este valabilă. Facem în legătură cu o persoană care vă este vouă dragă, cu sufletul vostru, cu persoana din sufletelul vostru, persoana din inimioara voastră, persoana aceea specială. Și vedem ce mai gândește în această perioadă despre voi, ce sentimente mai are și ce intenții are vis-a-vis de voi în această perioadă, ok? Haideți să vedem ce ne spun cărticelele. Totuși nu uitați că aceste etalări sunt etalări colective, deci pot rezona 100% parțial sau deloc cu situația în care voi vă aflați sau... Da, luați de aici numai și numai ce credeți voi că se potrivește sau rezonează cu povestea voastră. Energiile sunt multe și... Da. Bun, hai să vedem ce gândește. Doiul de cupe. Opa! Doiul de cupe. Măi, ce conexiune faină! Păi ce să gândească? Gândește că în această perioadă i-ar fi plăcut sau îi place, în cazul în care sunteți în conexiune cu această ființă, este reciprocitate în iubire. Deci ceea ce voi simțiți, dragostea pe care voi o simțiți pentru acest om, la fel simte și această ființă pentru voi. Pentru că asta înseamnă, doiul de cupe asta reprezintă iubire, iubire împărtășită. Sau dorința de a împărtăși iubirea cu voi. Hai să vedem mai departe. Șaptele de bâte, regina de bâte și șasele de bâte. Măi, câte bâte aici! Câte bâte! Șaptele de bâte reprezintă o luptă. O luptă. De obicei, șaptele de bâte, mai ales în situația asta între regina de bâte și doiul de cupe, eu zic că persoana asta vrea să lupte pentru dragostea voastră. Pentru că, de ce? Se simte foarte atras de voi. Regina de bâte asta reprezintă, este un fel de divă, este o persoană extrem de atrăgătoare, este o energie feminină care, cum să vă zic eu, este independentă, poate face totul de una singură, nu are nevoie de ajutorul nimănui, este frumoasă, este atrăgătoare, este plină de magnetism. Și cred că persoana asta își dorește foarte mult să lupte pentru dragostea asta voastră. Șasele de bâte vine aici cu o asumare sau cu o victorie. Probabil că persoana asta își dorește foarte mult, sau cel puțin la asta se gândește, asta are în cap, să lupte pentru dragostea voastră, să lupte pentru această iubire, pentru a ieși victorioasă. Vrea să iasă victorioasă din toată problema asta, din toată ecuația asta iubirei aici. Hai să vedem ce sentimente are omul ăsta pentru voi. Ce simte? Luăm alt pachet de cărți. Nu le-am mai folosit de mult. Tarotul ăsta viceversa. Cu două fețe. Ce simte? Ce simte pentru voi în această perioadă? Cinciul de cupe. Simte dor sau regret? Aici e dor sau regret. O să vedem ce mai apare. Eu zic mai repede că simte dor, pentru că pe partea asta este regretul. Eu zic că simte dor. Cred că persoana asta se tot uită la cupele astea vărsate aici și îi pare rău că nu a făcut anumite lucruri în legătură cu relația asta voastră. Mai are încă două cupe aici în spate, dar nu le vede momentan, pentru că are dita mai gluga în cap, are multe gânduri negre, este bântuită persoana asta de tot felul de gânduri negre în acest moment. Ori simte un dor nespus pentru voi, ori pur și simplu realizează ce a greșit, unde a greșit, tot analizează, tot își face tot felul de gânduri, se tot uită. Vedeți voi că dacă era invers, aș fi zis că deja s-a întors cu spatele, da? Deja regretă, știe că nu mai e nimic de făcut acolo și îi pare rău într-adevăr, dar nu mai a renunțat cumva, dar așa. Persoana asta analizează unde a greșit, ce s-a greșit în relația voastră, ce nu a fost spus, ce nu s-a comunicat, unde, ce ar putea să facă. Da, și uite cum asul de spade întors invers. Bine, cărțile astea n-ar trebui să le citesc întoarse invers, pentru că ele oricum au două fețe.
Dar indiferent cum o așez, eu zic că persoana asta își dorește foarte mult o victorie, dar are de înfruntat aici, are de înfruntat o problemă sau are de înfruntat gura lumii, pe cei din jur, pe cei care, nu știu, că cinciul de bâte cam asta înseamnă, da? Se mai bate cu cineva pentru dragostea voastră, eu așa zic. Are impresia că are de luptat pentru iubirea asta, că trebuie să lupte cu cineva pentru a vă câștiga pe voi. Și șaptele de bâte vedem o luptă, da? Că luptă cu el însuși, ea însă și nu știu. Are multe, uite, multe lupte interioare, din câte văd. Se tot gândește la multe lucruri, în special noaptea. Iar aici văd justiția întoarsă invers. Justiția întoarsă invers în cărțile astea îmi spune că s-a întâmplat ceva care nu a fost corect. Sau ce simte, ce are în suflet. Păi în suflet are telepatie, foarte multă telepatie cu voi, mai ales seara. Da? Probabil că persoana asta se tot gândește la voi, foarte mult se gândește la voi, vă vede fața în toate obiectele, toate personajele din jur, în tot ce este în jur, fiecare obiect îi amintește de voi, asta am vrut să zic, fiecare obiect îi amintește de voi, caută o soluție, eu zic. Justiția întoarsă invers mai poate însemna faptul că vrea să scape nepedepsită. Adică aici eu văd că îi pare rău, da? Ca și sentiment. Îi pare rău după ceva ce s-a întâmplat. Nu știu, acum că sunteți împreună, că sunteți despărțiți, nu știu, pentru că nu mi-arată nimic de genul ăsta, da? Mi-arată doar că vrea să vă cucerească sau să vă recucerească în cazul în care ați fost deja împreună și nu mai sunteți. Că își dorește să împărtășiți aceleași sentimente acolo cu doiul de cupe. O să încercăm să le și clarificăm puțin. Că vrea să lupte, deci pentru dragostea voastră, pentru iubirea voastră, vă consideră persoane extrem de atractive, deci nu poate să stea departe de voi cu regina asta de bâte. Că vrea o victorie, iar ce simte, are sentimente confuze aici oarecum, pentru că, de ce spun asta? Este luna între o soluție pe care încă nu știu dacă a găsit-o sau... Și avem justiția cu spatele, vrea să scape, nepedepsită, că asta înseamnă justiția cu spatele, ca și cum, oare cum să fac eu și cum să dreg, momentan nu are soluția, dar e pe cale să o găsească, cum să fac eu să scap basma curată în cazul în care am făcut o tâmpenie, că de aia se uită la cupele astea vărsate aici, deci ceva prostiuță a făcut el mai sau ea în trecut și îi pare rău de ce a făcut. Și vrea să scape nepedepsit sau nepedepsită și iar aici avem o întreagă galaxie. Se teme un pic. Se teme. Bun. Hai să vedem. Am zis că le clarificăm totuși, să vedem ce-i cu luna aia acolo. Ce-i cu luna. Aute, regele de bâte. Regele și regina de bâte. Voi sunteți la fel. Sunteți din aceeași suită, deci... Sunteți la fel, oarecum, amândoi atractivi, atrăgători, aveți magnetism, vă atrageți foarte mult, mai ales pentru că au ieșit bâtele, deci este foarte multă pasiune între voi doi, foarte multă pasiune și magnetism. Bun, hai să văd. Regina de cupe, da, vrea să vă recâștige încrederea și să vă recâștige dragostea. Cam asta simte. Se tot întreabă dacă și voi, într-adevăr, mai aveți sentimente pentru ei. De ce? Pentru că aici e regina de cupe. Regina de cupe iubește, da? Înseamnă iubire, înseamnă empatie și asta vrea să fie victoria, asta vrea să o aibă. Să găsească o soluție în așa fel încât să vă facă pe voi să iubiți din nou. Sau să iubiți, nu știe sigur dacă oare mai mă iubește, oare într-adevăr mai are sentimente pentru mine persoana asta, oare cam asta e întrebarea pe care persoana la care voi vă gândiți și o tot pune constant în minte. Hai să văd cu cine se luptă aici, cei cu cinciul ăla. Nouăle de cupe. Vrea să câștige. Nu știu cu cine se luptă, dar vrea să câștige. Vrea să câștige bătălia asta. Poate că în unele cazuri voi mai aveți pe altcineva sau persoana voastră crede că voi mai aveți pe altcineva și cumva intră în competiție cu cineva din jurul vostru, își pune tot felul de întrebări. Voi sunteți ca și trofeul acela pe care tu îl vrei neapărat. Da? Când participi la un concurs și vrei neapărat ca tu să fii câștigătorul, deci nu accepti să nu fii tu.
nici nu vrei să te gândești să nu fii tu, pentru că tu știi că meriți acel lucru, că îți aparține, că e al tău, că e ca și cum tu ai avut ceva, da? Vă dau un exemplu prostesc acum, da? În fine, ca și cum tu ai avut ceva, cineva ți-a furat acel ceva și tu știi că e al tău, deși știi că trebuie să te lupți pentru a recupera, că de aceea e și justiția aici, că trebuie să te lupți pentru a recupera bunul acela care tu l-ai pierdut, pe care tu ți-l dorești din tot sufletul cu noua asta de cupe. E ca și cum ai tot ce ți-ai dorit tu vreodată, da? Persoana sau obiectul, na, eu v-am dat un exemplu prostesc, am zis, dar vorbind aici de voi, voi sunteți tot ce și-au dorit vreodată, deci nu acceptă să piardă, nu acceptă pierderea. Iarăși, 5-5, da? 2 de 5, vedem că se repetă. Ce înseamnă asta? Înseamnă că este nevoie de o schimbare, că persoana asta nu mai poate veni la voi așa cum a venit cândva, în cazul în care, să zicem că v-a pierdut și vrea să vă recucerească, că nu mai poate, că trebuie să se schimbe ceva. Sau dacă sunteți împreună, probabil că simte frica aceea să nu vă piardă, gândindu-se că oricând, la orice oră ar putea veni cineva să vă sufle de sub nasul lor, ceva în genul ăsta. Bun, suflu un pic așa mai tare pentru că am obosit. M-am chinuit să așez patul înainte de a începe talarea și am obosit. Bun, puterea. Văd că are putere aici, are putere extraordinară omul ăsta să-și revină sau să vă facă pe voi, să vă convingă să rămâneți alături de ei sau să mergeți să vă recucerească, să asta și curaj acolo și putere, puterea aceea de a lupta. Deci nu se lasă nici cum. Bun, avem justiția și magicianul, da, încearcă cumva să facă lucrurile, să jongleze, nu să jongleze neapărat, nu știu, poate mă exprim eu greșit, să-și pună toate elementele în practică, cumva așa să vă facă pe voi să uitați, să uitați o datorie pe care omul ăsta o are la voi, da. Pentru că de ce? Justiția vine să îndrepte lucrurile, da, să facă dreptate, ceea ce înseamnă că undeva cineva a făcut, are ceva de plătit. Omul ăsta simte că are ceva de plătit. E, și ușor așa se furișează prin spatele justiției, da, pentru că nu vrea să plătească ceea ce are de plătit. Acum mă refer, na, nu neapărat că are ceva la propriu de plătit. Vis-a-vis de voi și se gândește așa cam cum aș putea eu să fac și să scap așa basma curată. Hai să vedem ce intenție are. Și aici la capăt, uite, avem... Avem temperanța și împăratul, wow, ce cărți aveți aici, nici nu m-am uitat la ele, ce tare. Aveți temperanța, aveți pașul de cupe și împăratul. Ce îmi spun mie cărțile astea și optul de cupe? Îmi spun că omul ăsta vrea să vă întoarcă din drum în cazul în care ați plecat, că este și optul de cupe aici. Sau dacă el a plecat, vrea să se întoarcă înapoi la voi, să-și ceară scuze și să facă pace cu voi, să facă pace cu trecutul, să facă pace cu prezentul, să fie totul bine și liniște, da? Asta își dorește. Deși e dita mai împăratul, adică nu e nei ca nimeni, are un orgoliu destul de mare și na, nu e chiar oricine omul ăsta și totuși, pentru a face pace cu voi, văd că încearcă să se facă mic, da? Se face mic în fața voastră. Ceva în genul ăsta văd eu. E ca și cum, ok, orgoliu și, na, că sunt eu dita mai împăratul, că sunt eu masculul alfa sau cine mai fiu aici, nu mai contează pentru că eu vreau să se întoarcă din drum sau să mă întorc la ea, vreau să am dita mai soarele, să fiu fericit și 4 de bâte. Uite, dacă mă uit în spate, ia uite cum 4 de bâte și 3, pentru că nu mai suport toată acest dor, da? Nu mai suport acest dor și chiar îmi doresc să fac ceva în privința asta. Bun. Bun, se pare că vrea să lupte pentru voi, clar. Indiferent în ce constă acest lucru. Nu se lasă, încearcă să negocieze, văd, negociază aici, face pact cu, încearcă să facă un pact cu voi. Bun,
Ia să vedem ce intenție are vis-a-vis de voi. Ce intenție are? Iarăși, regina de bâte. Iarăși, regina de bâte. Care sunt intențiile? Cavalerul de pentacule, treiul de cupe și zecele de spade. Eu mai tare aș spune aici că nu sunt intenții, pentru faptul că m-am gândit mai mult, nu m-am gândit la intenții, cât m-am gândit la ce a greșit. Nu știu, mă tot rodea chestia asta și asta mi-a ieșit acum, cam ce a greșit. Și se pare că omul ăsta a greșit vis-a-vis de voi, că v-a considerat doar o atracție fizică, pentru că regina de bâte înseamnă atracție, atracție foarte mare, da? Regina de bâte, v-am zis, e ca și o divă, ca și... e frumoasă, e atractivă, e nu știu, are un magnetism aparte femeia asta. Bun. Persoana voastră văd că a fost reținută, da? Pentru că în cavalerul ăsta de pentacule, din câte vedeți, avem un diavol aici care reține persoana asta, da? O reține sau îi bagă în cap tot felul de prostii. În alte cazuri e posibil ca persoana asta să creadă că cineva vă tot bagă vouă în cap tot felul de prostii. Și asta e posibil. Și aici văd așa, treiul de cupe, ceea ce îmi spune mie că persoana asta ori a avut un anturaj destul de nefast, ori a fost un triunghi, posibil și triunghi, pentru că trei înseamnă triunghi, dar mai înseamnă și anturaj, da? Pentru că aici, uitați-vă, sunt trei bărbați care stau la... Da. Petrec timp împreună. Destul de mult. Bun. E ca și cum cineva ori vouă, ori lui i-a șopti ceva la ureche, nefast, da? Diavolul care tot își șoptește la ureche, adică vorbe. Adică persoane care își bagă coada acolo unde nu le fierbe oala, da? Și zecele de spade a dus la încheierea acestei legături. Pentru că n-are cum, deci nu se leagă. Nu se leagă ca și intenții să pună capăt, da? Eu cred că asta s-a întâmplat aici în trecut, așa că o să le las deoparte. Asta s-a întâmplat. Hai să vedem totuși. Treiul de spade, da, uite câte răni. Câte răni acolo. Bun. Ce intenții are vis-a-vis de voi? Acum, în prezent. Marea preoteasă. Șaptele de spade. Ce face aici pe ascuns? Ce intenționează ea? Zecele de cupe. Ok. Multe. Turnul. Sunt multe cărți, nu pot să le iau pe toate. Mi-au sărit vreo 4 și 9 de bâte. Ok. Și 8 de pentacule la capătul pachetului. Bun, ca și intenții, eu zic așa, că în secret, dar nu știu de ce apare 7-ul ăsta de spade aici. Nu știu ce vrea să facă aici în secret. Și marea preoteasă. Ascunde totuși ceva. Sau are un plan ascuns vis-a-vis de voi. Dar nu pare un plan rău, ci pur și simplu încearcă să fugă sau să scape de... Da, și se uită aici în trecut. Să scape de toată învinuirea asta. Deci vrea cumva să scape de faptul. Îi pare rău, într-adevăr. Îi pare rău pentru ceea ce a făcut. Și vrea să dreagă busuiocul. Eu așa zic, pentru că mi-apare zecele de cupe, da? Zecele de cupe, nouăle de bâte. Dar nouăle de bâte în cărțile astea înseamnă, vedeți voi, normal, nouăle de bâte e atunci când tu obosești, când tu nu mai poți, când și totuși mai poți un pic. Când tu nu te dai bătut, că nu te lași. Și mai lupți acolo că mai merge un pic, până la 10 mai e un pic, da? Dar mie aici îmi pare că persoana asta, vedeți voi, are toate bâtele astea, deci au mai fost încercări, nu e ca și cum e prima dată, au mai fost încercări, dar de data asta vrea să fie victorios. De data asta vrea să meargă, de data asta vrea să facă lucrurile așa cum trebuie, da? Nu vrea să mai dea greș. Pentru că de ce? Se bucură să mai încerce o dată, se bucură să mai primească o șansă. Și crede că de data asta va reuși, de data asta va fi bine, de data asta va reuși să facă o familie cu voi, să fie totul bine și frumos, să fie fericire. Nu zic neapărat căsătorie, ci pur și simplu zic să reușiți cumva să formați un cuplu fericit. O să clarific aici, pentru că nu știu care-i treaba. Se tot uită în trecut la rănile care le-a provocat acolo. Eu zic că omul ăsta tot analizează trecutul, mie așa mi se pare, dar încearcă să scape basma curată, adică nu vrea să mai... ceva de genul, hai să o luăm de la zero, nu mi-a apărut nebunul și mă mir că nu mi-a apărut, dar eu cam asta văd, cam așa văd treaba. Hai să o luăm de la zero, hai să trecem peste tot, hai să uităm trecutul. Spunem că nu vom mai vorbi niciodată despre trecut.
sau cumva încearcă să eschiveze, să se eschiveze cumva, să vă facă pe voi cu magicianul aici și prin spatele justiției, da? Să uitați, să vă aducă fericire în așa fel încât voi să uitați trecutul. Deci omul ăsta nu vrea să discutați despre ce s-a întâmplat. Și aici văd că optul de pentacole mi-arată că vrea să depună efort, vrea să muncească, da? Vrea să muncească, să clarifice anumite situații și justiția. Nu să le clarifice, că mi-apare luna. Nu. Vrea să muncească cumva și, vedeți voi aici, mi-apare justiția și aici are de luat o decizie. Este ca și cum și în mână, dacă vedeți voi, este ca și cum are luna în mână, adică să rămână lucrurile astea în ceață. Ceva de genul, nu mă mai întreba, hai să nu mai judecăm trecutul, ce a fost a fost, știu că te-am rănit și îmi pare rău și vrea cumva ca voi să-i acceptați scuzele, da? Da. Și aici cinciul ăsta mi-arată că nu vrea să fie chiar, adică să stea chiar în genunchi în fața voastră, să se umilească atât de tare, da, pentru iertarea asta. Pur și simplu vrea, dacă se poate, să treceți peste ce v-a făcut, ce v-a fi făcut, ca mai văd acolo răni, zecele de spade, trădare, treiul de cupe și treiul de spade, da, aici este triunghi, uite, chiar mă întrebam, da, este triunghi, deci probabil că a mai avut pe altcineva sau a plecat la un moment dat și v-a lăsat așa cu ochii în soare pentru că s-a dus după altcineva. Bineînțeles că unde s-a dus nu i-a mers. Și acum vrea să întoarcă înapoi, na. Cu siguranță nu i-a mers. Deci cu siguranță nu a fost ce a trebuit. Nu a fost ce a trebuit acolo. Bun, hai să văd ce vrea aici să ascundă. Ce ascunde? Ce face în secret așa? Ia. Ce ascunde? Opa! Șasele de cupe. Păi ce să ascundă? Să ascundă faptul că dorește să vă recucerească, să ascundă faptul că consideră că această legătură este foarte strânsă. Vedeți voi, dacă pica cartea invers, aș fi spus că a pierdut o dragoste, dar omul ăsta nu vrea să piardă, văd. Ce mai ascunde? Ia să vedem ce vă ascunde vouă. Judecata, faptul că a realizat că este momentul să devină un rege de pentacule. Deci, ce a realizat omul ăsta? A realizat că își vrea să-și asume această relație. Momentan o ține secret. Probabil că vă pregătește o surpriză. Eu asta văd. Deci, eu nu aș vedea că ascunde ceva rău, ci, din contră, asta ascunde. Faptul că își dorește foarte mult să își asume relația cu voi, regele de pentacule. Asta înseamnă, da, este pentru mine soț, tată, frate, dar având în vedere că vorbim despre dragoste, deci automat că dorește pe viitor, că i-am stricat surpriza aici, să vă facă o surpriză, da? Ok, hai să văd nouăle de bâte. Nouăle de bâte, vine cu magicianul și regele de cupe. Ia uitați-vă, regele de cupe, regina de cupe, da? Regele de... Tot îmi iese energia asta, e foarte faină. A unei perechi de îndrăgostiți care se iubesc, dar se și atrag foarte mult unul pe celălalt. Văd că vrea să manifeste aici, să manifeste dragostea asta, în ciuda faptului că a obosit, da? Pentru că avem totuși nouăle ăsta, vrea să o mai încerce odată, eu așa zic. Pentru că nouăle ăsta de bâte mai poate însemna și lucrul ăsta, că repeți ceva din trecut. Deci nu simt aici că ar fi o dragoste nouă, că ar fi o iubire nouă, că acum v-ați întâlnit pentru prima dată. Nu, simt aici că este o iubire veche, că voi vă cunoașteți de mult și că ați mai avut, aveți o istorie împreună, da? E ceva acolo în spate. Și că omul ăsta acum vrea să vină asumat, este matur din punct de vedere emoțional, da? Că nu vrea să mai se comporte prostește, cum am văzut aici, copilărește, da? Că a crescut, că este dita mai împăratul, de la paj a ajuns dita mai împăratul, nu mai e mucosul ăsta mic de aici, da? Și că a devenit dita mai împăratul, este o persoană asumată și că vrea să-și asume această relație cu voi. Doamne ajută, eu văd că e frumos. Acum depinde și de voi cât acceptați sau nu acceptați. Hai să vedem ce părere aveți voi despre toată treaba asta. Sunt așa curioasă. Că unii doriți, unii nu doriți. Ia uite, doiul de cupe, zecele de pentacule și zecele de cupe. Băi, ce cărți aveți, extraordinar. Și voi vreți împăcarea cu omul ăsta și voi vreți să fiți fericiți alături de ei. Ia uite, doiul de cupe în toată splendoarea lui,
Da? Și faza este că pe partea asta mi-arată că nu mai puțin să deschid ușa la câine, că mă disperă. Deci, acolo stă și tot ce era afară. Hai, mami. Nici nu știu de ce, cine i-a închis ușa, că noi nu închidem ușa niciodată. Bun. Deci, doiul de cupe, destinațiile, ia uite-le. Zecele de pentacule, familie asumată, poate chiar căsătorie. Și aici zecele de cupe. Ce mai vreți? Asta vreți și voi, văd. Mulți dintre voi asta vă doriți. Asta vă doriți, să, ca persoana asta să-și asume și să fiți fericiți împreună. Și la capătul cărților am un patru de bâte, da? Să se lase cu nuntă. Să se lase cu bine. Și hai să vedem de la îngeraș ce avem. Măi, e faină etalarea voastră, văd. Foarte faină. Simt o energie plăcută, frumoasă. Sunteți doi frumoși, din câte văd. Nu știu a cui e etalarea, dar nu contează. Dar e și frumos. Bun. Ce avem aici? Lasă-ți prietenii să te ajute. Dacă simți că ai nevoie de ajutor în legătură cu această conexiune, ar fi bine să îți lași prietenii sau să-i rogi să te ajute. Vezi că aici așa vine cu mesajul ăsta. Cere și acceptă suportul celorlalți. Da, cine or fi, că-i familie, că-s prieteni, că în cine aveți voi încredere, nu știu. Și aici ce zice? Sunt totuși niște diferențe, sunt totuși, vedeți voi, factorii religioși, cam cu asta vine, că sunt niște lucruri care vă împiedică. Posibil pentru unii dintre voi, poate că cineva sau este ceva piedică, sunt ceva diferențe pentru unii dintre voi, dar nu pentru toată lumea, dă-i acestei relații o șansă, da? Și încearcă să lucrezi și tu pentru a face lucrurile să meargă, că degeaba aștepți. Și țineți inima deschisă. Țineți inima deschisă. Bun. Hai să vă și de aici o carte, așa că sunt eu curioasă. Eu întotdeauna cărțile astea le folosesc doar pentru voi, deci aici simt, aici vreau să fie energia voastră, nu energia lor. Niciodată nu întreb pentru ei când folosesc cărțile astea, ci doar și doar pentru voi, cei care ascultă. Ia să vedem. Ce aveți voi aici? Strălucești, strălucești ca și o candelă în întuneric. O să reușești să treci prin asta, nu-ți face griji. Și ce avem aici? Avem numărul 36 și văd că tu, totul este în mâna ta. Tu pictezi, tu îți pictezi propria viață. Deci în funcție de deciziile și în funcție de ceea ce tu vei face, lucrurile se vor așeza pentru tine, văd. Totul este să crezi. Chiar dacă acum, în acest moment, ți se pare un pic ciudat. Cam ăsta ar fi al doilea și al treilea mesaj pentru tine. Ce avem aici? Investighează, cercetează mai cu atenție. Uită-te mai de aproape și pune întrebări în cazul în care nu ești sigur de ceva sau sigură de ceva. Pentru că aici te văd un pic dezorientat sau dezorientată. Da? Că avem cartea cu numărul 7. 7 le aduce un pic de oare ce o să fie, oare cum va fi. Dar înainte să acționezi, gândește, gândește și gândește, da? Nu acționa înainte să fii sigur, sigură. Bun. Cam asta a fost etalarea voastră din seara asta. Am făcut-o așa pe rapid pentru că sunt între shifturi și am zis totuși să vin cu ceva scurt pentru voi. Sper că v-a plăcut. Eu zic că este o etalare foarte pozitivă, chiar foarte pozitivă. Văd că persoana asta, într-adevăr, în cazul în care v-a rănit în trecut, vrea să treceți peste tot ceea ce s-a întâmplat. Nu-mi pare că ar vrea să o luați chiar de la 0-0, pentru că nu este ceva nou-nouț. Văd că plecați de la un doi de cupe, da? De la iubirea voastră, adică din iubirea voastră totuși să se nască ceva frumos. Și văd că și voi, majoritatea dintre voi, vă doriți același lucru. Destinațiile astea, da? Zecariți de destinații. Văd că asta vă doriți și voi, la asta să ajungeți. Toți ne dorim asta. Deci astea sunt cele mai faine cărți. Atunci când ai de toate, ai tot ce trebuie, dar ai și dragoste, da? Și multă, multă iubire aici văd. Multă iubire. Deci,
Doamne ajută și sper să fie ok pentru toată lumea. Da. Bun. Cam atât am avut. V-am pupat. Numai bine. Ciao.